Ceafă în vin la tigaie, cea mai fragedă friptură posibilă. Se pun feliile de ceafă la prăjit în tigaia încinsă cu puțin ulei. Se prăjesc la foc mediu până au prins culoare. Se condimentează cu sare, piper și cimbru. Se întorc și se țin din nou pe foc până prin culoare. Când au prins culoare, se adaugă jumătate vin, jumătate apă până aproape să acopere friptura. Se adaugă și 4-5 căței de usturoi. Se dă focul la minim, se acoperă cu capac și se lasă la gătit până scade sosul. Pentru 1 litru de lichid durează o oră și 20 de minute. Când sosul a scăzut vizibil, se întoarce friptura pentru a prinde culoare și pe cealaltă parte. Este o rețetă cu care nu puteți da greș și, deși durează relativ mult, necesită foarte puțin efort. Voi fi foarte bucuroasă dacă îmi spuneți că ați încercat-o. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați că fiecare comentariu, like sau abonare mă ajută să țin acest canal activ. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!